Salutare tuturor! Începem materialul de astăzi cu vestea aceasta minunată că în direcția Comar forțele ucrainene au preluat controlul atât asupra localităților Mârne cât și asupra Vokreșenka. Forțele ucrainene avansează mai la sud de Vokreșenka și se apropie de Comar dinspre vest. Informațiile sunt oarecum în urmă cu situația reală pentru că armata ucraineană a mai ocupat, așa cum se vede în această hartă, 27 de kilometri pătrați, pe lângă cei 47,5 pe care vi-am prezentat ieri. Iată unde sunt fabricate microprocesoarele STM32, așa nume în Franța, ajungând în Rusia prin China și Hong Kong. Acest detaliu este afirmat de către Osinflow. După reconstrucția lanțului de aprovizionare, chipurile sunt o componentă importantă pentru dronele rusești. Polonia mea nu lovește și nu insultă, spun demonstranții care participă la un lanț de demonstrații împotriva urii față de ucraineni, care au loc în 22 de orașe poloneze sub sloganul "Nu fiți indiferenți", iar participanții distribuie autocolante care identifică magazine, locuri și mașini unde ucrainenii pot cere ajutor și pot simți compasiune. Un lucru foarte, foarte drăguț din partea polonezilor că au făcut acest demers. Am văzut mai multe discuții despre o descoperire ucraineană în Stepanorisk și în interiorul Kamianske. Și am zis să vă prezint această hartă în care se vede foarte, foarte clar că nu se întâmplă așa ceva în acele zone. Nu există nicio descoperire, ci doar lupte localizate de când Ucraina a inversat câștigurile rusești în iulie. Există doar câștiguri marginale de o parte și de cealaltă. De asemenea, vedem în aceste imagini brigăzi de muncă feminine din Coreea de Nord, care sunt trimise în Rusia prin intermediul unor companii de externalizare. Muncitoarele sunt plasate pe linii de asamblare în fabrici de cusut, bucătării și ferme, cu salarii anunțate începând cu 480 de ruble, aproximativ $6 pe oră. Se pare că mișcarea lor este rectilinie și uniformă, așa cum se spune, pentru că, așa cum o să vedeți în materialul de astăzi, 50.000 de coreeni sunt pregătiți drept carne de tun, gata să intre în acest foc, în acest cannon fodder, cum se zice, carne de tun în limba engleză. Întrucât am reluat actualizările hărților noastre mai frecvent, există o actualizare din direcția Rodinske. Unitățile ucrainene s-au retras din poziții din interiorul orașului, deoarece apărarea era imposibil de susținut. Forțele rusești controlează acum orașul și împrejurimile adiacente și vedeți în această imagine cu mențiunea că nu prezentăm doar avansurile ucrainene, ci și avansurile rusești. Asta o facem de când lumea, deși unii haters sau unii putinei susțin contrariul. Ziua 1629 a războiului din Ucraina este marcată de o escaladare fără precedent a dimensiunii internaționale a conflictului, pe fondul confirmării implicării masive a trupelor nord-coreene în sprijinul Moscovei, în timp ce pe frontul intern războiul aerian atinge cote alarmante, cu atacuri severe asupra infrastructurii logistice și portoare. Iată principalele evoluții în ultimele 24 de ore în sinteză. Internaționalizarea conflictului, 50.000 de soldați din Coreea de Nord. Avertismentul Kievului, care sună în felul următor, dat de către președintele Volodymyr Zelensky, care a anunțat oficial că regimul de la Phenian urmează să trimită până la 50.000 de soldați nord-coreeni pentru a fi dislocați în Rusia. Această cifră reprezintă o creștere semnificativă față de estimările inițiale din iunie, care spunea de 30.000. Armament asiatic pe front.
Pe lângă trupe, Fenianu continuă să alimenteze mașinăria de război a Kremlinului cu mii de rachete balistice și piese de artilerie, unități balistice nord-coreene, fiind deja semnalate în vestul Rusiei. Războiul aerian de uzură și asaltul asupra regiunii Odessa. Există o blocadă logistică și un atac la Mayachi, în care forțele ruse au lovit strategic podul Mayachi de pe autostrada M15 Odessa-Reni, care urmărește paralizarea coridorului terestru alternativ folosit de către Ucraina spre Moldova și România pentru exportul de cereale. Bombardamente masive în regiunea Odessa și portul Cernomoretsk au fost deja ținta unui atac brutal cu drone și rachete rusești. Atacurile au visat depozite de combustibil și infrastructură energetică, lăsând temporar zeci de mii de civili fără electricitate. De cealaltă parte, Ucraina a ripostat lovind 3 nave cargo și tancuri petroliere rusești în Marea Neagră. Bilanțul victimelor: campania masivă de bombardamente din ultimele 24 de ore a provocat cel puțin 13 morți și aproximativ 90 de răniți în rândul civililor ucraineni, generând noi apeluri disperate din partea Papei Leon pentru oprirea atacurilor asupra țintelor non-militare. Există și tensiuni geopolitice la granița României, pentru că Moscova face niște acuzații dure prin ministrul rus de externe Sergei Lavrov, care a lansat o acuzație directă la adresa României, susținând că Bucureștiul are un rol militar direct în conflict. Rusia pretinde că preluarea de către partea română a autorității portuare din portul Giurgiulești, Republica Moldova de pe Dunăre, ar fi transformat facilitatea într-un hub logistic pentru transportul de armament destinat Kievului. Pierderile înregistrate de către armata rusă în ultima zi includ 1470 de soldați militari ruși scoși din luptă, 48 de sisteme de artilerie, 13 vehicule blindate de luptă și peste 1700 de drone tactice distruse sau interceptate. De asemenea, în axa tactică Comar din regiunea Donetsk, forțele ucrainene nu doar că au rămas pe poziții, ci și-au extins semnificativ avansul teritorial în ultimele 48 de ore, reușind să elibereze noi localități și să preia controlul asupra unei suprafețe suplimentare de zeci de kilometri pătrați. Această operațiune din sud-vestul Donetskului transformă sectorul Comar dintr-o zonă defensivă într-un punct critic de presiune asupra logisticii rusești. Iată evoluția pe hărți, localitățile eliberate și extinderea avansului conform datelor tehnice ale celor de la OSINT. Noi câștiguri teritoriale, forțele armate ucrainene au realizat un nou avans major pe lângă cel de 47,5 km pătrați, încă 27 de km pătrați în flancuri. Acestea duce controlul ucrainean cu mult peste estimarea noastră inițială de 50 de km pătrați, undeva la 75 de km pătrați. Localități sub control ucrainean, trupele Kievului au preluat complet așezările Filia, Tolstoi, Mârne, Vokreșenca, securizând totodată și părți importante din Zârca. În acest moment, unitățile ucrainene înaintează la sud de Vokreșenca și exercită o presiune directă, apropiindu-se de nodul defensiv central din Comar, dinspre vest. Importanța strategică: de ce contează așa de mult Comarul atât pentru ucraineni cât și pentru ruși? Pentru că ucrainenii pot sufoca logistica din Velica Novosilka. Satul Comar se află la doar 14 km la nord de Velica Novosilka. Acest hub este esențial deoarece alimentează trupele rusești pe întreg frontul de sud-est. Dacă Ucraina cucerește sau blochează complet Comar, va tăia această rută principală de aprovizionare. Iată că ucrainenii reușesc inversarea tacticilor de infiltrare pe care le folosesc rușii prin zona gri, traversând râul Vovcea și împingând treptat linia frontului spre sud-est. Succesul avansului terestru este protejat de o superioritate aeriană locală a dronelor ucrainene. Dronele ucrainene vânează convoaiele rusești de aprovizionare, în timp ce sistemele de război electronic blochează capacitatea de decolare a dronelor Moscovei în acest sector. Deși localitatea Comar
rămâne parțial sub controlul sau în raza de apărare a forțelor ruse, dinamica ofensivei aparține Ucrainei. În loc de un asalt frontal sângeros, ucrainenii execută o manevră deșteaptă de încercuire tactică din flancuri, forțând trupele ruse să decidă între retragere sau blocadă completă. Situația fortificațiilor rusești din Velica Novosilka este următoarea. După ce forțele ruse au capturat inițial Velica Novosilka la începutul anului, acestea au transformat rapid zona într-un punct central de sprijin logistic și defensiv din sud-vestul Donetskului. Totuși, dinamica actuală arată deficiențe structurale majore în modul în care a fost organizată această defensivă. Vulnerabilitatea flancului vestic, pentru că fortificațiile rusești din acel sector au fost proiectate în principal pentru a opri un asalt frontal dinspre nord și vest de-a lungul axelor principale de transport. Avansul ucrainean prin sectorul Comar exploatează exact zonele mai puțin fortificate din flancul vestic, unde rușii nu dispun de linii defensive dense. Există și o capcană geografică a râului Vovchka, deoarece forțele ucrainene folosesc cursul apei ca barieră naturală pentru a-și proteja propriile flancuri în timp ce înaintează. Acest lucru izolează fortificațiile rusești avansate și le taie rutele de comunicare directă cu nodurile logistice din spate. Prin securizarea localităților Filia Tolstoi și Vokreșenka, Ucraina a adus piese de artilerie și sisteme de rachete în raza de tragere directă a drumurilor de aprovizionare care duc spre Velica Novosilka. Orice încercare a Rusiei de a trimite întăriri sau muniție în fortificații este interceptată rapid de către dronele ucrainene și de focul de artilerie. Unități ucrainene implicate în contraofensiva de la Comar. Și acum trebuie să spunem că succesul acestei operațiuni din teren se datorează unei cooperări strânse între unități experimentale și forțele nou formate în cadrul extinderii din acest an. Grupul de drone tactice al generalului Mihailo Drapatui, sub conducerea acestui nou comandant, avansul terestru este ghidat de recunoaștere aeriană constantă, unități de elită de operatori de drone, inclusiv elemente asociate coordonării tactice avansate din regiune, vânează sistemele rusești de război electronic pentru a curăța calea infanteriei. În zonă acționează brigăzi de infanterie mecanizată cu experiență în manevre rapide de învăluire. Acestea utilizează vehicule blindate ușoare pentru a infiltra rapid zona gri, ocolind fortărețele rusești grele și forțând garnizoanele inamice să se retragă de teamă să nu fie complet încercuite. Structura ofensivă beneficiază și de o reorganizare din spate a frontului armatei ucrainene, care permite rotația rapidă a trupelor din prima linie fără a pierde ritmul avansului teritorial. Și există un mare impact asupra logisticii ruse din regiunea Zaporojie, pentru că avansul ucrainean pe axa Comar-Velica Novosilka generează un efect de domino critic asupra întregului flanc sudic, lovind direct nodurile de aprovizionare rusești din regiunea vecină Zaporojie. Sufocarea rutei logistice nord-sud, Velica Novosilka funcționează ca o poartă logistică prin coridorul ucrainean extins în Comar. Rusia își vede blocată capacitatea de a transfera rapid muniție și rezerve de pe frontul din Donetsk către pozițiile defensive din estul regiunii Zaporojie. Succesul manevrei de la Comar permite unităților de drone din forțele sistemelor neorientate ale Ucrainei, fără pilot, să își extindă raza de acțiune și să stabilească un control prin foc. Mult mai eficient acest control asupra segmentelor estice ale autostrăzii M14 și M18. Aceste artere formează coloana vertebrală a coridorului terestru rusesc ce leagă Mariupolul de Crimea, tranzitând sudul Zaporojie. Obligată să reacționeze la colapsul flancului vestic din Donetsk, comandamentul rus este forțat în acest moment să disloce unități de rezervă și sisteme de artilerie din sectoarele relativ stabile din Zaporojie, cum ar fi Polhoi sau Orihiv. Acest transfer slăbește densitatea trupelor ruse pe restul frontului sudic. Și vedem în acest moment ce blindate sunt folosite de către ucraineni în manevrele rapide de la Comar. Pentru a menține ritmul acestei contraofensive și a securiza rapid peste 70 de km pătrați în fața fortificațiilor rusești,
Armata ucraineană a mizat pe o combinație de vehicule occidentale cu mobilitate ridicată și blindate grele de sprijin. Este vorba despre vehiculele de luptă Stryker și Bradley, care în special sunt mașini de luptă ale infanteriei M2 Bradley, sunt esențiale în faza de asalt terestru. Ele oferă o putere de foc superioară cu tunuri automate de 25 de mm și o protecție remarcabilă pentru infanterie împotriva dronelor FPV și a schijelor de artilerie, permițând debarcarea rapidă în localități precum Mârne sau Vocrescenca. Mai avem blindate ușoare, Max Pro și Bushmaster, folosite intensiv pentru tactici de infiltrare rapidă prin zona gri datorită vitezei lor superioare pe teren accidentat. Aceste vehicule permit unităților de asalt ucrainene să ocolească punctele strategice rusești fortificate înainte ca defensiva inamică să poată chema sprijin de artilerie. Și avem și tancuri din seria T-64BM Bulat și Leopard 1A5, desfășurate nu ca element de vârf, ci ca platforme de sprijin cu foc direct de la distanță sigură. Acestea distrug de la distanță adăposturile fortificate, bunkerele de pământ și lemn și punctele rusești de tragere și curăță calea pentru trupele mobile mecanizate. Dacă ai și tu niște comentarii de făcut, dacă apreciezi acest material până în acest moment, nu eziți să o faci și, bineînțeles, nu uita să distribui și să te abonezi la canalul Animatura. Ziua 1629 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, așa cum vă spuneam, rușii au pierdut 1470 de militari, 2 tancuri, 13 vehicule blindate de luptă, 48 de piese de artilerie, 6 lansatoare de rachete, 2 mijloace de apărare antiaeriană și 10 sisteme robotice terestre. De asemenea, avem vești foarte bune din Nizhnekamsk, care este unul dintre principalele centre de rafinare a petrolului și petrochimiei din Rusia. Fiind atacat cu drone în această dimineață, rafineria Taneco a fost vizată de acest atac ucrainean cu drone. Complexul are o capacitate de procesare proiectată de aproximativ 15 milioane de tone pe an, ceea ce îl face unul din primele 5 din Rusia, este unul dintre cele mai mari. Avem de asemenea imagini ale forțelor sistemelor autopilotate, dronași ucraineni, care au confirmat atacul asupra rafineriei Taneco din Nizhnekamsk. Operatorii din cadrul primului centru separat și al regimentului 413 Raid au lovit complexul împreună cu alte unități ale forțelor de apărare, fiind raportate explozii și incendii la fața locului. É um peito que está comigo, né? E eu somente com mudando o jogo. Iată o dronă înarmată cu Semtex a lovit aripa unui avion cargo ucrainean Antonov pe aeroportul din Germania, din Leipzig, dar din fericire nu a reușit să detoneze acest explozibil. Relatează cei de la Zeit. Imaginile de supraveghere arată, se pare cum drona zboară direct spre aeronavă, parcată înainte de a cădea la sol. Din fericire, așa cum vă spuneam, a fost găsită acest explozibil la distanță, la mică distanță de locul impactului și se presupune că rușii au fost cei care au fost actorul statal din spatele acestui atentat. The Magyar, adică Magyar Brody, spune că Rusia poate lansa în prezent 77 de rachete balistice simultan și intenționează să ridice această cifră la 200 într-un singur atac.
Acesta spune că Ucraina a distrus peste 300 de sisteme rusești de apărare antiaeriană, radar și de luptă electronică în ultimele luni, dar finanțarea rămâne principala limită. Am dat drumul destul de târziu la material pentru că au apărut știri din ce în ce mai bune. Iată, incendii mari ard la unitatea centrală de fracționare a gazelor Siburn din Tobolsk, regiunea Tyumen, după un atac cu drone ucrainene. Imaginile din zona industrială arată o parte a instalației cuprinse de flăcări. Ну, плохо видно. Вон там. Перекрыли уже. Это пиздец. Ладно, это только начало. Это пиздец, блять, страхово. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!